میزبان من شرف آمد. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o obsesie în legătură cu latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să vizualizați videoclipurile, să dați un like, să lăsați un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor pasionate de acest subiect. Acum când eu filmez suntem luni, data de 25 noiembrie, da, într-o zi de luni când nici iarba nu crește, m-am îndopat cu cafea. În momentul în care m-am machiat și pe lângă. Dacă vedeți ceva ciudat pe fața mea, am încercat să repar, dar nu despre asta v-am adunat eu aici, ci pentru faptul că, într-un final, a ajuns și la mine comanda de la Dubai Collection. Și da, nu intră în cadru. Credeți-mă că nu intră în cadru. Este cea mai mare comandă plasată de mine. Am aici noutăți. Știu, multe dintre voi, doamnelor, domnișoarelor, domnilor, mulți dintre dumneavoastră le aveți deja, însă, mulțumită unei firme de curierat, căreia nu vreau să-i dau numele, coletul meu abia vineri după amiază a ajuns în la EasyBox, în condițiile în care a stat, s-a odihnit în depozitul lor timp de nici mai mult, nici mai puțin 7 zile. Da. Coletul meu a stat 7 zile în depozit, dar nu mai contează. Haideți să trecem. Știu, normal trebuia să vă vorbesc despre My Scent of the Day, însă vă voi spune la momentul potrivit, deoarece, pentru că și fiindcă începusem să vă spun faptul că în acest colet, în afară de noutățile de pe site, am și ceva backup-uri. Și da, nu știu cum o să mă descurc eu cu cutiocul. El vine cam așa, da, mega bine ambalat, ca de obicei. Slavă Domnului! Am mai avut alte comenzi de pe alte site-uri, tot așa, plasate, de fapt plasate cu livrare la EasyBox și au ajuns coletele, nu intru în detalii. Ideea e că oricum, ideea e că, mulțumită celor de la Dubai Collection, parfumurile au ajuns întregi, cel puțin așa arată cutia. Dar, haideți să încerc eu să le scot de pe aici, vedem cum. Haideți mai bine să încep cu backup-urile, să o luăm așa pe repede înainte. Și primul parfum la care mi-am luat backup, pentru că este parfumul casei, dacă doriți, îl folosesc, de fapt îl abuzez atât eu cât și soțul meu. Vine de la Fragrance World, da, Fragrance World, și se numește Soar. Aceasta este cutia în care vine parfumul. Eu, exact cum v-am spus, mai am o sticlă și pentru că observ faptul că se bea cu drag și sport, am zis, hai să profit de reduceri care, apropo, da, am zis eu că am băut o carafă de cafea și degeaba. În continuare, în momentul de față, pe site-ul celor de la dubaicollection.ro pentru cei din România și dubaicollection.eu pentru cei din afara României, Uniunea Europeană și Elveția, Suedia, UK, da? Detaliile ca de obicei în bara de descrieri. Reducerile continuă pe site, în sensul că ei vă oferă un discount de 10% la absolut orice produs de pe site și dacă adăugați ROJ25 la coș, la finalizarea comenzii, primiți încă un discount de 10%. Deci în total aveți discount de 20% în continuare la Dubai Collection. Bun. Haideți să vă arăt sticla
care, nu știu, e divină pentru mine. Și da, acest parfum este inspirat de nimeni altul, după nume, da? Se numește Soar. După ce oare se inspiră el? După MFK Grand Soar. Și da, este replica, dacă doriți, cea mai reușită și preferata mea. Mai am foarte puțin din Amber Grand de la Pandora. Am avut și Amber Eve, tot de la Fragrance World, însă Soar mi se pare chef's kiss. Și da, am și decant din Nordstag Neuf, dacă zic eu bine, dar atomizorul nu ai ce să-i ceri, presurizat, 10 din 10, ca de altfel și aroma acestui parfum de la prima pulverizare. Nu ai nici cel mai fin iz de alcool, este genul de aromă total unisex în opinia mea, este lemnos, ambrat, vanilat, este pur și simplu perfect pentru vremea rece, mi se pare, nu știu, poate fi ușor mai elegant pentru anumite persoane, nu știu, eu îmi place să-l port oriunde și oricând. Dă foarte bine atât pe pielea mea cât și pe pielea soțului meu. Este total unisex. Însă, exact cum v-am spus, trebuie să fiți în zona aceasta a parfumeriei. Ambrat, vanilat, lemnos. Are pe undeva și o atingere de lavandă, însă nu este ceva proeminent, nu este ceva deranjant, supărător sau așa mai departe. La capitolul performanțe, în opinia mea, pentru prețul pe care îl are, este bombiță. În sensul că pe mine, da, din nou, pe mine, pe pielea mea stă undeva la 9 ore, iar proiecția sa este undeva la 3 ore și jumătate. Este o bestiuță, este un 10 din 10, drept dovadă. A mai venit o sticlă în viața mea, nu știu, pur și simplu îl ador. Mi se pare, exact cum v-am spus, pentru mine și pentru gusturile mele, e acel parfum mega versatil în vreme rece. Dacă nu sunteți în această zonă olfactivă, ambrat, vanilat, lemnoasă, cu atingere foarte fină de lavandă, însă, exact cum v-am spus, e mai degrabă o adiere, da? La un moment dat se estompează. Din nou, s-ar putea să vi se pară prea mult și să fie alegerea dumneavoastră pentru un parfum de seară, dacă doriți. Bun, următorul din categoria backup și cred că am, era să scot o perlă pe gură, cred că am frecat lumina, da? Este tot de la Fragrance World și am început cu deoarece eu am, și din nou mai am foarte puțin, din acest parfum. Baracart, dacă nu mă înșel, inspirat din Oud Satin Mood. Și l-am luat pe acest nenic. O să vedeți, sticluța arată altfel, însă este pur și simplu aceeași poveste și același suc, dacă doriți, cu cel conținut de Baracart Satin Mood. Nu mai știu, v-am zis, o să vă las pe ecran. Și da, mă chinuiam să-l deschid altfel. Parfumul despre care vă vorbesc. Și atunci când am fost la Dubai Collection, am văzut sticluța aceasta, da, pentru că cei de la Fragrance World au schimbat sticluțele. Și am zis, zic, ok, eu știu așa, de la parfumeria de designer și parfumeria de nișă, în momentul în care se schimbă sticluța, se schimbă și ceva la conținut. Ei bine, cum te numești tu, tati? Satin Oud. Este exact cum v-am spus, fix aceeași poveste cu, da, și atomizorul e fain. Da, e aceeași poveste cu Baracart Satin Mood sau Oud, nu mai știu cum se numea, încă o dată vi-l inserez pe undeva pe aici. Dacă ați avut acest parfum și v-a plăcut foarte mult, ați văzut că de foarte mult timp este out of stock, nu mai este pe stoc, cu cea mai mare încredere
comandați această variantă. Este pur și simplu aceeași poveste și sucul, dacă doriți, nu prea mă ajută pe mine camera pentru că de data aceasta văd că această sticluță vine până în vârf, plină cu parfum, însă și sucul este ceva mai închis la culoare, precum cel din vechea formulare. Și da, dacă iubiți ADN-ul și profilul olfactiv al lui MFK Oud Satin Mood, dacă zic eu bine, vi-l inserez și pe acela pe undeva pe aici, B Satin Oud, din nou este ceea ce trebuie. Dacă nu cunoașteți acel profil olfactiv, cum miroase acest parfum de la Fragrance World? Ei bine, gândiți-vă la genul acela de aromă de bogați. De data aceasta, nu știu, este o aromă care, în opinia mea și pentru gusturile mele, nu știu, nu l-aș purta chiar de zi cu zi cum aș purta soar. Este o aromă, categoric din nou, pentru vreme rece, de data aceasta pentru o cină, mai altfel pentru o întâlnire cu fetele, dar din nou, undeva seara și așa mai departe. Impune o idee, ceva mai multă eleganță, dacă are sens ceea ce spun. Și cum miroase, da, eu acea neiubitoare a notei de trandafir în parfumuri, te pup, Doina. Doina este o membră foarte dragă a comunității mele Frag Family. Veți avea link în bara de descriere către grupul meu de Facebook. Și eu pe Doina, și eu rar asociez, adică persoana aceea pe care eu o asociez cu un acord sau cu un parfum, înseamnă că e de aici, cum spun eu. Iar eu când detectez un trandafir care îmi place, în mintea mea apare Doina. Ei bine, eu, acea neiubitoare de trandafiri, ador acest parfum. Pur și simplu îți lasă senzația de locum de trandafiri, mai pe românește și o să sune urât, rahat turcesc, cu aromă de trandafiri. Iar acordul acela de ud, nu știu ce să zic eu cu el, pentru mine este mai degrabă ceva dulce, rășinos, este și fin de tot pudrat, însă, din nou, exact cum v-am spus, o aromă total unisex, doar că este acea aromă mai elegantă, mai deosebită, de ocazii speciale și așa mai departe. Dacă nu mă înșel, anul trecut, și o să caut când editez și vă inserez pe undeva pe aici, văd eu pe unde, v-am făcut sau v-am vorbit și despre parfumuri cu trandafir. Nu mai știu dacă v-am făcut separat recenzia acestui profil olfactiv, dar vedem când editez. Bun, asta este noutate. Asta este noutate. Da, dacă nu v-ați luat ceva de ronțăit, ceva de băut și așa mai departe, puneți-mă pe pauză și faceți lucrul acesta acum. Oricum, ca idee, sunt strict primele impresii. Sticluțele s-au așezat, da? De vineri până astăzi, până luni. Nu sunt reci, nu absolut nimic, dar ca de obicei, legat de performanțe și așa mai departe, o să vă pot spune abia după ce le iau la purtat, da? Acestea sunt strict primele impresii. Dar nu este valabil și în legătură cu următorul parfum, care este și mai scent of the day, și anume Mirage exclusiv de la Fragrance World. French Avenue, bine, tot Fragrance World. Ei bine, acesta este dentul, aceasta este dauna care i-am dat-o acestui parfum. Îl ador. Este top 3 parfumuri de vreme rece pentru mine, da, categoric, și mi-am luat încă o sticlă. Am vrut o sticlă de backup, deoarece o bună perioadă de timp parfumul acesta nu a fost în stoc la Dubai Collection și mi-am luat panică. Și zic, ok, a revenit în stoc, o sticlă trebuie să vină la mine. Încă o sticlă trebuie să vină la mine. Ei bine, dacă aveți de făcut un cadou, fiți atenți cum e treaba asta. Pam, pam. Bun, în afara prezentării, parfumul, în opinia mea, din nou, pentru gusturile mele, pentru ceea ce prefer eu într-un parfum, parfumul este... Nu am cuvinte să-l descriu.
Acest miraj exclusiv de la French Avenue se inspiră dintr-un parfum al casei Penhaligon's Bewitching Jasmine, dacă zic eu bine, vi-l inserez pe undeva pe aici. Și haideți să-l pulverizăm pe cel nou venit, ca să se așeze. Da, deci nu ai treabă cu atomizorul. Iar aroma sa în sine, Doamne Dumnezeule, jur, mă obsedează. Mă obsedează. Dacă nu aș fi avut atâtea parfumuri, dacă nu aș fi iubit atâtea parfumuri, atâtea profiluri, atâtea ADN-uri olfactive și așa mai departe, cu siguranță Miraj exclusiv ar fi fost parfumul meu semnătură în perioada rece și, sinceră să fiu, nu numai. Pentru că știți că mie îmi plac parfumurile puternice, cu personalitate, cu coloană vertebrală. Întâi apare parfumul, apoi mă văd eu. Și Miraj exclusiv, în opinia mea, bifează cu brio, bifează cu succes toate cerințele mele. Ei bine, Miraj exclusiv este acel parfum, vi l-am inclus și în clipul cu parfumuri pentru o vrăjitoare, parfumuri mistice, pentru că da. Miraj exclusiv pur și simplu este hipnotizant, pur și simplu e ca o vrajă, pur și simplu te acaparează, are efectul acela narcotic, creează dependență, vrei să le resimți în permanență. Cum miroase? Direct la subiect. Ei bine, gândește-te că ai jumătate de cană de cafea cu ceva pudră de cardamom pe deasupra, ai pe undeva în fundal, dar nu este ceva proeminent, o tămâie care fumegă, ai și ceva iasomie și ai vanilie. Ai vanilie din belșug aici. Exact cum v-am spus, pentru mine îl iubesc atât de mult, nu știu, are absolut tot ceea ce iubesc eu într-un parfum. Iubesc acordul de iasomie, iubesc, sunt fiartă pe vanilie, dar știți că pur și simplu venerez cardamomul. Ei bine, Miraj exclusiv din nou. Nu-l recomand blind, ca de obicei. Chestie care din nou trebuia să o spun de la bun început. Nimic din ceea ce vă voi prezenta astăzi nu cumpărați full size blind. Nu. Pe site-ul Dubai Collection, atât varianta pentru România.ro cât și varianta pentru extern, cum se spune, .eu, puteți achiziționa decanturi. Testați întâi parfumurile, nu le achiziționați full size. Ce îmi place mie nu vă place vouă. Dacă eu aici resimt iasomie și cardamom, poate voi resimțiți mai mult cafeaua și vanilia. Da? Nu vorbim despre uleiuri esențiale care sunt liniare și știi că miroase a iasomie și ție n-are cum să-ți miroasă altfel. Da? Vorbim totuși despre parfumuri, iar treaba cu parfumeria este ceva subiectiv. Ei bine, la capitolul performanțe, pentru mine Miraj este bombă, în sensul că, din nou, pe pielea mea duce undeva la 9-10 ore, din nou cu o proiecție de 3 ore, 3 ore și. Se simte în jur, lasă trena aceea, are siaj, are tot ce vreți și tot ce aveți nevoie. Categoric 10 din 10, că de altfel, da, se vede cât de mult îmi place. Bun, mai avem ceva? Nu mai avem. Haideți, deci pe astea l-am scos. Haideți să trecem la noutăți. Minutul 18. Hai că sper să mă mișc repede. Dar mai avem 3 și cu 3, 6 parfumuri, ca să știți. Și acestea 6 toate sunt noi. Hai să încep cu tine. Avem aici de la Fragrance World Whisky Intense. Așa arată cutiuța în care vine el. Nu avem prezentare, stickerul ce atestă autenticitatea, nu avem prezentare pompoasă de tipul casetă și așa mai departe. Avem o cutie normală. Ei pe site, dacă nu mă înșel, spuneau că este ADN original, creație, cum se spune. De fapt, v-am vorbit despre 3 parfumuri și am uitat să vă spun de la bun început. Notele, ca de obicei, le veți avea pe ecran, iar sticluța este aceasta.
Tot de la Fragrance World, tot în același ambalaj, eu am avut inspirația lor pentru Kilian Angel Share Whisky, nu mai știu cum se numea, vi-l inserez pe undeva pe aici. Inspirație care nu prea a fost pe gustul meu, sinceră să fiu, și a și plecat din viața mea. Dar hai să vedem cum este whisky intens. Și da, aș vrea să le pulverizez pe toate pe piele, văd eu cum fac. Văd eu de unde fac rost de atâta piele. Bun. Atomizorul este fain, nu am nimic de reproșat. Nu se simte iz alcoolic, ci din start iz boozy. Este ceva ce te duce cu gândul către un whisky de foarte, foarte bună calitate, dar, cum să spun eu, este ca și cum ai acest pahar de whisky, că oricum arată precum un pahar în opinia mea, ai acel pahar de whisky, iar alături de acel pahar ai ceva. Vai, ăsta e fain. Hai că am început bine. Ai ceva păstăi de vanilie, dacă are sens ceea ce spun, vă inserez o imagine pe undeva pe aici. Ați văzut la magazinele alimentare, la supermarketuri, la raionul cu chestii pentru deserturi, aveți și păstăile acelea de vanilie. Pur și simplu acolo mă duce cu gândul. Un pahar de whisky, ceva păstăi de vanilie. Are și ceva ce mă duce cu gândul către o sevă florală, o dulceață aparte florală, floare de portocal, aș spune eu, dar fără subtonul acela de neroli. Știți că eu am o problemă cu neroli în parfumuri. Undeva în fundal ai și genul acela de tămâie care fumegă, mai degrabă resimți fumul acela de tămâie. Mi se pare absolut total unisex, iar în momentul de față nu-l pot asocia cu absolut nimic. Nu este o inspirație din Kilian Angel Share, da? Ca să ne înțelegem de la bun început. Whisky intens de la Fragrance World nu se inspiră din Kilian Angel Share, n-are nici cea mai mică treabă cu acel profil olfactiv, excepție făcând acordul boozy, nota de whisky, acordul de whisky. Se îndulcește și devine, cum să spun eu, mai profund, dacă are sens. Iar dulceața aceasta nu aș spune că este vanilie. Sunt undeva între boabe tonka și zahăr. Da? Genul acela de dulceață, ca să vă faceți o idee. Are și ceva ce te poate duce cu gândul către piele, însă nu este pielea aceea grea, nu este pielea aceea industrială, ci pe toată durata dezvoltării, da, în acest scurt timp, da, prima pulverizare până în momentul de față, are ceva aerat, ozonic mai degrabă, nu aerat, că parfumul în sine este extrem de dens. Are ceva ozonic, are un subton ozonic în el. Dar îmi place, categoric îmi place și categoric este genul de aromă, exact cum v-am spus, total unisex. Și din nou mă repet, testați înainte de full size. Nu. Încep cu ceva și vă arăt decât atât, ca să încep cu ceva, continui. Avem una bucată Her Confession și avem una bucată Decant Oficial Liquid Imaginaire Blanche Bet. Și dacă le avem pe acestea două, continuăm cu Taskin Lactea Divira. Da. Acest parfum care, la fel, stickerul îl aveți aici, o cutie normală, ca de altfel toate celelalte din gama Taskin.
Ei bine, Taskeen Lactea Divina este acel parfum care, cel puțin, din ceea ce am văzut pe grupul meu de Facebook Frag Family, a împărțit publicul, lumea, în două tabere. Am văzut persoane care l-au iubit de la prima pulverizare și am văzut persoane care pur și simplu l-au dat mai departe din nou de la prima pulverizare. Așadar, cutie în cutie, aba nu, chestia asta ieșea, dar nu mai contează. Așadar, din nou, testați înainte de full size. Testați. Și dacă stăm să... Îmi place. Dacă stăm să facem o scurtă retrospectivă, dacă doriți, Taskeen Caramel Cascade, din nou, a fost acel parfum care a împărțit lumea în două. Multe l-au iubit de la prima pulverizare, celelalte l-au detestat de la prima pulverizare. Hai să vedem care e treaba și cu Lactea Divina. Din nou, am purtat destul de mult timp, știu care e treaba cu Her Confession, urmează clip, și am purtat și din acest decant oficial de Blanche Bet. Dar, până atunci, hai să vedem ce ne spune Lactea Divina. Da, atomizorul mega bun. Nu aveți izul acela pe care l-am detectat și eu la Caramel Cascade. Dacă la Caramel Cascade, la prima pulverizare, simțeai ceva ce te ducea cu gândul către plastic, ei bine, în Lactea Divina nu. Nu ai izul acela plasticos sau sintetic la prima pulverizare. Ai o cacao destul de proeminentă. Ai și fumul acela de tămâie undeva în fundal. Și da, tot îmi vine să fac comparație, însă voi face un clip dedicat după ce îl voi supune la teste pe acest Lactea Divina. Voi face un versus dintre Lactea Divina, Her Confession și Blanche Bet. Dar, rezumându-mă strict la Lactea Divina, în momentul de față regret faptul că momentan nu este disponibil, pentru că mi-aș mai comanda o sticlă fix acum. Îmi place și dacă vedeți această expresie este pentru simplu fapt că încerc să disting, da? Să văd ce pot culege la prima pulverizare. Ce îmi place de data aceasta la Lactea Divina, la un parfum al gamei Taskeen de la Paris Corner, este faptul că este, cum să spun eu, extrem de compact, foarte greu poți culege notele, foarte greu le poți distinge. Da, se simte vanilat, se resimt acele flori albe, slavă Domnului, nici în această variantă eu nu resimt acordul acela de tuberoză, ci mai degrabă un acord de iasomie. Este lactonic, este dulce, da, merge destul de mult, dar din nou, hai să mă rezum la Lactea Divina. Vreau să spun faptul că merge destul de mult în original. Cu siguranță este acel parfum feminin, cu siguranță, adică eu una nu aș vedea acest profil olfactiv purtat de un domn, cel puțin în opinia mea. Acum, exact cum v-am spus, de fiecare dată, fiecare poartă ce vrea, cum vrea, cât vrea, unde vrea, ce-i place, ce-i bucură sufletul și așa mai departe. Eu personal nu m-aș simți atrasă, dacă doriți, de un domn care poartă așa ceva. Este feminin, este cremos, este... Nu l-aș putea cataloga ca fiind acel parfum gurmand 100%, deoarece treaba aceasta, acordul acesta cremos, vanilat, lactonic, este foarte, foarte bine echilibrat de componenta florală, dacă doriți, în speță de iasomie. Eu cel mai clar resimt aici acordul de iasomie. Dar da, din partea mea are un mare, mare da. Îl mai lăsăm și pe el puțin aici. Vedem ce și cum. Dați mai bine să le scot eu pe toate aici, ca să le am în fața ochilor.
Și haideți de data aceasta, nu, îl iau pe el. Vom continua cu ceva de la French Avenue, un parfum de altfel mega hăipuit în online, și anume Azur Oud. Pe YouTube nu v-am arătat, știu doar cele care sunt în grupul meu de Facebook Frag Family. Avem și notele aici, exact ca la Liquid Brun. Da, am și Liquid Brun. Mi-am luat din start 2 sticle ca să fiu eu sigură că sunt asigurată. Și dacă l-am pe acela, am zis hai să vină și Azur Oud în viața mea. Ei bine, de data aceasta avem aceeași prezentare precum cea a frățiorului său Liquid Brun, și anume o prezentare de tip casetă, cutie, ce vreți dumneavoastră. Bun. Ta-na-na. Aici șede frumușelul. Avem notele aici, însă eu nu vreau să le văd ca să văd ce culeg eu cel mai bine din el. Voi le veți avea pe ecran. Ei bine, Azur Oud de la French Avenue se presupune că ar fi un parfum inspirat din Maison Crivelli Oud Maracuja, da? Vi-l inserez pe undeva pe aici. Nu am testat încă acel parfum, dar vorbim și despre Azur Oud. Vedem ce resimt eu cel mai bine în el și vedem cum mi se pare. Atomizorul este foarte fain, din nou, ca toate celelalte din această gamă, din această colecție. Stați așa! Este foarte puternic. Deci, am pulverizat până acum 1, 2, 3, 4, 5 parfumuri în încăpere. Port și eu la rândul meu miraj exclusiv, însă Azur Oud pur și simplu a tăiat totul din cameră. Da? De la prima pulverizare. Este fructat exotic, are ceva fin de tot tropical, însă categoric nu este acel parfum de vară, din nou, în opinia mea. Și dacă spun fructat exotic, nu mergeți către zona Kirche, Tiziana Terenții, nici către zona Erba Pura. Măi, îmi place! Se resimte ceva ud din start. Dacă nu suportați acordul de ud în parfumerie, nu știu cum vă veți înțelege cu acest parfum. Este și un acord de ud pe undeva pe acolo, însă nu mi se pare udul acela animalic sub nicio formă, ci mai degrabă acordul acela de ud cu subton dulce, subtonul acela, senzația aceea de dulce rășinos, dacă are sens. Are și ceva piele, se resimte, nu este genul de piele întoarsă. Și pielea de aici, cum să spun eu, dacă are sens, este genul de piele fin de tot spicy, are ceva condiment aici, dar e o treabă, este piele plus șofran. Acordul de șofran în parfumuri, din nou, e cu dute vino, în sensul că pentru anumite persoane acordul de șofran le lasă senzația, vine la pachet dacă doriți cu un subton fin de tot de piele. Eu una, cel puțin în percepția mea, după simțurile mele, în Azur Oud, pentru mine este piele naturală, nu piele întoarsă, combinată cu șofran, da? Deci, ce înseamnă lucrul acesta mai pe românește? Dacă nu suportați acordul de piele sau nu suportați acordul de șofran, s-ar putea să vă dea dureri de cap acest parfum. Ca parfum în sine, ca parfum de sine stătător, exact cum v-am spus, este foarte dens de la prima pulverizare, este foarte puternic, cred că are o proiecție cam bombiță. Este, în opinia mea, total unisex, însă, dacă ești doamnă sau domnișoară și ești în zona parfumurilor gurmande, florale,
flirty, vesele, jucăușe și așa mai departe, Azurul de la French Avenue cu siguranță pentru tine va fi acel parfum 100% masculin. Deci, cu siguranță. Mie îmi place. Mie îmi place și, sinceră să fiu, nu m-aș fi gândit. Adică în momentul în care am plasat comanda, am plasat-o mai mult pentru a crea conținut, dacă are sens, ca să vin și să vă vorbesc vouă despre acest parfum, însă, sincer, mi-a fost extrem de teamă de acest parfum. Nu mă întrebați de ce. Nu, în mod normal, dacă nu aș fi creator de conținut, cu toate că detest termenul acesta, nu mi-aș fi cumpărat blind full size acest parfum, sub nicio formă. Dar e fain. Este altceva. Din tot ceea ce am eu, este altceva și categoric este genul de aromă perfectă pentru vreme rece. Categoric. Chiar dacă are acel fin de tot subton tropical, exotic, cum doriți dumneavoastră, nu este, poate doar e ceva ce mă duce cu gândul către izul unui fruct, cum se numește, Doamne? Papaya, da? O idee e ceva din acel fruct. Însă, chiar dacă are acest fin de tot subton, nu este acel parfum de vară. Și, Doamne Dumnezeule, îmi cer scuze o secundă, trebuie să beau puțină apă pentru că m-a cam lovit, sinceră să fiu, parfumul acesta. Este extrem de puternic. Extrem de puternic. Am deja Lascious, Meringue, cum se numea, Doamne? V-am vorbit despre el în acest videoclip. Am și Liquid Brun, însă Azur Oud mi se pare cel mai bombiță dintre toate. Sinceră să fiu, m-a luat puțin amețeala. Filmez și cu ușile, geamurile închise pentru că vis-a-vis de mine se construiește în continuare cu drag și spor. Și exact cum v-am spus, fără nici cea mai mică exagerare, am pulverizat 5 parfumuri înaintea sa și pur și simplu mi-a și dat un pumn în față și a și compromis tot aerul din încăpere. Haideți să continuăm, le avem pe acestea două. Hai, încep cu tine. Și anume, Banana Bliss de la Paris Corner. Pentru că, dacă e cu și despre gurmande, hop și eu. Din nou, stickerul ce atestă autenticitatea. Avem această cutie destul de solidă. Banana Bliss, din ce mi-amintesc eu, din nou, când am citit pe Frank Family de Pupoana, că ei s-a părut un pic ca să mă exprim așa, zic, Doamne, de ce? Pentru că eu și Oana, nu Oana Valkyria, draga mea Oana, ci Oana, cealaltă dragă a mea, Oana din Frank Family, eu cu ea cam avem gusturi comune, dacă doriți, dar hai să nu mai stăm. Are trebișoara, băi, miroase. Deci miroase, s-a spart? Nu s-a spart, dar miroase din cutie. Nu, n-a curs pe nicăieri. Deci totul este ok, da? Oricum are chestia asta de protecție aici și odată aici. Dar miroase cutia. Bun. Hai să vedem. Deja mă ia cu panică. Banana Bliss este acest sticlonț cu... Așa se deschide. Cu această cireșică în vârf. Hai că parcă acum se vede. Da. Cireașa de pe tort. Cred că asta au vrut ei să spună. E genul de sticlă foarte grea, bază dublă, fund dublu, cum vreți voi să-i spuneți. Și hai să-l pulverizăm pentru că... Nu, oricum pe mâna asta mai pot să dau nimic. Hai să-i dăm aici. Îmi place Atomic. Vai de viața mea!
Vai, mamă! Banane, deci direct banane. Banane coapte. Acum are ceva din celebrul, cum îi spune, Doamne? Era rețeta aceea virală când eram noi carantinați, ca să nu mai spun în ce perioadă a omenirii. Știți, când eram noi carantinați cu covrigul, era o rețetă virală, banana bread. Da? Mi-a lăsat senzația de apă în gură, jur. Banana bread. În deschidere, stați un pic. În deschidere, la prima pulverizare, ai banane coapte. Da? Pur și simplu banane coapte feliate. Însă, imediat începe se estompează brusc izul acela de banană coaptă, făcând loc, dacă doriți, pur și simplu este izul acela de banana bread. Nu știu cum să spun mai mult de atât. Are și un fin de tot sub ton nati. Acum e ceva ce mă duce cu gândul către o budincă de vanilie, da? Dacă iubiți, ce parfum cu banana am eu? De la Fragrance World este și se numește unul roz pudră. Sticluța e roz pudră, voi inserez pe undeva pe aici. Hanan de la Fragrance World. Dacă aveți acel parfum și dacă îl iubiți și acela are nota de acordul de banane în el. Ei bine, Banana Bliss este cu totul altceva. Nu este aceeași banană din Hanan, dacă are sens ceea ce spun. Banana din Banana Bliss, Doamne, de câte ori am zis banana. Banana din Banana Bliss este la prima pulverizare banană crudă, dacă doriți, negătită, dacă are sens ceea ce spun, banană coaptă și atât cum o decojiți dumneavoastră, iar pe măsură ce se dezvoltă, devine acea banană gătită. Este izul acela pur și simplu de banana bread, tot acolo sunt, un fin de tot sub ton nati, este și ceva cremos lactonic, este și o vanilie aici. Și mai are izul acela, sună ciudat ceea ce am eu în cap, dar asta e, vorba aceea, nefiltrat, dăm impresiile la rece. Iz de napolitane, este ca și cum treci prin mai multe deserturi. Dacă inițial savurezi o banană coaptă, decojită și atât, apoi treci la banana bread, pâinica aceea cu banane, iar apoi mergi către o budincă de banane cu ceva napolitane umplute cu cremă de vanilie. Asta este pentru mine, din start. Miroase extrem, extrem de gurmand. Da, îți lasă senzația aceea de apă în gură și nu știu dacă ar fi un parfum unisex, adică nu știu, dacă există domni printre cei ce mă urmăresc și nu se sfiesc, din contră, iubesc izul unui banana bread sau unei budinci cu banane și da, în continuare sunt acolo la napolitane cu cremă de vanilie. Cu siguranță în cazul acesta ar putea fi acea aromă unisex. Adică nu știu, nu este nimic în el care să-mi dea 100% senzația de parfum feminin. Dar îmi place. Îmi place. Știu că Oanei i s-a părut ceva, cum a spus ea, Doamne, a deranjat-o acordul de banană și da, pot înțelege de ce, deoarece exact cum v-am spus, dacă la prima pulverizare ai banana aceea coaptă proaspăt decojită, pe măsură ce se așează, pur și simplu ai acea banană gătită, care da, pot înțelege că nu e pe placul tuturor. Și dacă am continuat cu Banana Bliss, hai să vedem ce ne spune și Tiramisu Speculoos. Aceeași prezentare, da, din nou stickerul ce ne atestă autenticitatea și de el sunt foarte, foarte curioasă, cu toate că el a primit ceva
laude pe grupul meu, pentru că da, fetelor le-au ajuns coletele înaintea mea, dar nu mai contează, la anul va fi literă de lege. De Black Friday nu voi comanda de la Dubai Collection cu livrare la EasyBox. Nu. Pentru că absolut toate persoanele cunoscute și membrii familiei mele care au comandat de Black Friday de la Dubai Collection cu livrare la curier, tuturor le-a ajuns coletul la timp. Mie, la EasyBox, nu, dar nu mai contează, depășim momentul. Aceeași prezentare, din nou are chestia asta aici din spumă care protejează parfumul. Pam, pam. Aceeași sticlă, da, e fix aceeași sticlă. Arată identic. Și avem aici tiramisu speculos. Hai să vedem, eu mai am un parfum de testat, nu detestat. O să pulverizez în palmă. Același atomizor foarte, foarte fain. Da. Mi-a lăsat senzația de apă în gură. Miroase precum acea cremă de tiramisu. Da? Direct crema aceea de tiramisu. Dacă faceți tiramisu în casă, știți treaba aceea, mascarpone cu, da? Are și ceva scorțișoară, se simte și este foarte, foarte natural redată de data aceasta. Deci, cremă de tiramisu. Doamne, cum se simte acum scorțișoara. Scorțișoară care, la cât de natural este redată în tiramisu speculos, dacă nu sunteți iubitori sau iubitoare, deoarece fiind un gurmand, categoric este unisex în opinia mea, cel puțin acum pentru o primă impresie. Dacă nu iubiți acordul de scorțișoară în parfumuri, s-ar putea ca acest tiramisu speculos să fie prea mult. Este un foarte, foarte fin iz de cafea pe undeva pe fundal, dar din nou, extrem, extrem de fin. Nu e ceva, nu e acel parfum centrat pe nota de cafea, dacă doriți. E ceva ce mă duce cu gândul către biscotti, ca să vorbesc, da? Știți ce? Vă inserez o imagine pe undeva pe aici. Are ceva din izul acelui desert. Are și ceva ce mă duce cu gândul către, cum se spun, Doamne, cookie butter, că na, vorbim și noi în termeni englezești, dar este fain. Nu știu în momentul de față care să spun dintre cele două că îmi place mai mult. Pentru simplul fapt că eu ador parfumurile gurmande, clar nu pot alege. Dacă Banana Bliss l-aș purta oriunde, în orice sezon, tiramisu speculos mi se pare, cel puțin acum pentru o primă impresie, o idee mai dens, o idee mai siropos, dacă are sens. Mi se pare mult mai perfect pentru vreme rece. Ori datorită acordului de scorțișoară, care aici strălucește extrem de bine, ori nu știu. Este genul de parfum categoric pentru vreme rece, în opinia mea. Și, pe repede înainte că este extrem de târziu și mai avem una bucată junior la grădii, F.A. Paris, sub brand Fragrance World, Paradox Tribute, fără nicio altă introducere, prezentare, da, care vine într-o chestie așa. Și aici avem stickerul ce atestă autenticitatea. Eu din această gamă mai am Paradox Rose, ce să vedeți, vi-l inserez pe undeva pe aici. Și de data aceasta avem una bucată casetă neagră de catafea, iar nu vrea el să-i fac și o prezentare ca la carte. Pam, pam. Ziceți voi că nu e un cadou fiță. Fiță.
Deci e divin, prezentare divină. Acest parfum este inspirat dintr-unul de la BDK, Tabac Rose, dacă nu mă înșel. O să vi-l inserez pe undeva pe aici. Aceasta este sticluța în care vine el, foarte, foarte grea. Deci eu, dacă nu mă înșel, da, e cam cea mai grea sticlă din toate cele despre care v-am vorbit astăzi. Capacul e din metal, foarte, foarte greu. Și hai să vedem cum miroase. Dar ce să spăl nasul, că nenicul ăsta se simte în toată camera, ca să știți. Hai să vedem. Băi, și-a revenit. E ok. Atomizorul. Eu, acea neiubitoare a acordului de trandafiri în parfumuri. Oricum, mai am de la Oud Arabi London. Am uleiul inspirat tot din BDK Tabac Rose și mi-a plăcut enorm. Apropo, uleiurile Oud Arabi London plus parfumurile de la Rogue Perfumes urmează cât de curând să revină în stoc. Toate parfumurile care voi le știați deja de pe site-ul celor de la Dubai Collection, plus extra mega multe noutăți. Dar, revenind, s-a simțit, ia stați așa, ai o prună în deschidere, deci ai o prună cărnoasă, zemoasă, suculentă. Da, prună, dar este fin citric spicy, are ceva fin de tot citric, dar condimentat totodată. Trandafirul nu este unul dominant în acest parfum, ci o combinație de tutun și ciocolată. Dar, trandafirul se simte. Se simte, însă nu este la fel de dominant cum este în acest ulei de la Oud Arabi London. Exact cum v-am spus, am uleiul acela și în el, în opinia mea, în acel ulei, rolul principal este trandafirul acompaniat de tutun. Pe când în Paradox Tribute mi se pare acel parfum total unisex dacă sunteți domni, însă nu vă feriți, nu vă deranjează acordul de trandafir. Nu este nici trandafirul acela boboc de trandafir din Delina, nu este nici trandafirul acela săpunos, bulgăresc, ci este trandafirul acela catifelat, dacă doriți. Are ceva, un subton rășinos, dulce, fiind de tot afumat, dar se resimte foarte, foarte clar combinația de tutun și ciocolată. Fapt ce m-a determinat să comand acest parfum. Și da, exact cum v-am spus, total unisex în opinia mea. Vedem cum se vor așeza toate, vedem cum vor evolua toate și revenim cu recenzii, păreri, opinii și așa mai departe. Sincer, jur, nu vă pot face recapitularea finală în momentul de față pentru că nu știu cât se vede pe expresia feței mele, însă sunt un pic amețită de la aceste parfumuri pentru că acesta mi-a dat daună totală, dacă știam îl lăsam la final. Și ce a mai fost, Doamne? Și acesta. Și acesta e drept, acesta l-am pulverizat de mai multe ori deoarece ați văzut că au fost ceva probleme la atomizor, însă totul este ok în momentul de față. Băi, ce-mi place asta. Bun. Da. Atât pentru videoclipul de astăzi. Doamne, ce față am! Credeți-mă că am senzația că se învârte casa cu mine. Dacă ați testat sau dacă aveți vreunul din aceste parfumuri, hai să ne auzim în secțiunea comentarii să împărtășim opinii, păreri, impresii și așa mai departe. Din nou, pentru ultima dată, vă reamintesc faptul că testați înainte să comandați full size. Deci testați, de 1000 de ori testați. Mai bine pierzi 20-30 de lei
pe un decant decât să pierzi 200 și ceva de lei pe o sticlă pe care o vei ține pe post de bibelou, de strângător de praf și așa mai departe. Bun, vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. O să vă linkuiesc în bara de descrieri linkurile pentru fiecare din aceste parfumuri, link către contul meu de Insta, către grupul meu de Facebook Frag Family și nu în ultimul rând către contul meu de TikTok. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag și nu uitați de Roș25 pentru 10% discount, mai precis extra 10% discount, deoarece în continuare la Dubai Collection Group, adică dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și arabianscent.net sunt reduceri de 10% pe site. 10% de la ei cu 10% de la Roș25 aveți reduceri de 20%. Vă pup, vă îmbrățișez, merg pe terasă să iau aer că se învârte casa cu mine. V-am pupat! زبان من شرف آمد. ليه